Salutare lume, suntem în mijlocul lui ianuarie și ce vedeți aici este salată verde, de un verde foarte intens, nu știu dacă se vede și în înregistrare. A fost plantată cam prin noiembrie, dacă mă amintesc bine, și regret că în toți acești ani încă nu am făcut acest lucru, pentru că este o chestie foarte utilă și gustoasă. Deci dacă aveți un pervaz liber și fereastra are vedere către sud sau vest, atunci ar fi păcat să nu încercați și voi. Se pot planta mai multe tipuri de plante, bineînțeles. Salata este prima mea încercare de plantă utilă sau comestibilă și de aici încolo să experimentăm și cu altele. Sezonul rece este cel mai potrivit pentru salată, pentru că nu o să se facă nasol la gust, adică nu o să devină amară, iar restul plantelor se vor bucura de avantajele pervazului abia într-un sezon mai cald. Un alt avantaj al plantării în timpul iernii este că nu avem acele insecte care ne distrug recolta și asta face ca lucrurile să fie mult mai liniștite, să nu avem evenimente, să nu trebuiască să ne gândim cum să scăpăm de aceste infestări. Inițial semințele au fost plantate în acest ghiveș special de la acvariu. Nu este cel mai frumos lucru din univers, însă este destul de util. Și partea specială a ghiveciului este că nu trebuie udat niciodată, pentru că datorită capilarității toată apa urcă singură până aici și din câte vedeți nu am baltă, însă am umiditate, ceea ce n-am cum să vă arăt. Iar umiditatea asta este suficientă pentru a germina semințele și a produce răsaduri suficient de mari ca să putem să le mutăm la pervaz. Și totuși atunci de ce începem aici? Pentru că aici germinarea are loc mult mai repede, cam 7-10 zile maxim aveam salată germinată, din câte știu durează 2-3 săptămâni dacă plantăm în sol. Ce mai vedeți aici este o placă care este destinată protejării salatei de frigul de afară atunci când aerisim. Sper că ați învățat ceva din asta și să vă fie de inspirație. Ne vedem în episodul următor. Salut!